înceapă distracția în această seară la PIAS 2025, a 15-a ediție. Se pare că cineva acolo sus, adevărare, iubește. Avem parte de încă un cer extraordinar. Peisajul arată superb și extrele desenează. Deoarece putem să vedem imagini superbe în amurg la PIAS 2025. George, Loți, Vali și în spatele lor Teo și Andreea, care se rătesc în zuveică. Doamnelor celor, pentru dumneavoastră la PIAS 2025, Hawks of Romania! Maximă 5 extra 330 cu 400 de km pe oră și supra-sarcină maximă acum! Bravo, Hawks of Romania! Despre George și Vali v-am vorbit, este rândul aripii stânge a formației. Haideți să aplaudăm încă o dată în foc artificii! Hawks of Romania la PIAS 2025! Din partea stângă se joacă cu tricolorul României și al său avion extra 330 C, Yankee Romeo Eco X3 Delta, avionul spune zăbăreți 45 de grade în urcat. Iar acum puteți să vedem și pe șoim care vin în formație rom. Trag în supra-sarcină, ajung pe spate, acesta este momentul lor de respiro. Iar acum, în ultima parte a looping-ului, supra-sarcina crește și schimbă planul de evoluție pentru direcția 07. În viraj, peste umăr. Lansează din nou înălțimea, o dau pe viteză pe care o vor folosi pentru următoarea figură. George, Loți, Vali și Teo. Pentru zborul în formație, zbor acrobatic în formație, fără cureți ascendenți, fără vânt, totul este absolut perfect în acest apus. Egală cu comandă de marșă, eleron stânga, se rotește, declanșează tonourile, rămâne agățată acolo sus, datorită motorului său puternic, aeronava devine incontrolabilă. Andreea se rotește pe verticală jos, recapătă controlul aeronavei și regresează din resursă în supra-sarcină. Puternicul Lycoming IO 580 de 315 cai putere, ragent, trație maximă.